Domnul Boris, dumneavoastră sunteți advocatul lui Cujba, de la Orhei. Da, da. Da, ăsta. Azi trebuie să fiți la judecată. Da, da, s-a amânat că e judecătorul la seminar. Aha, că e judecătorul, da, păi trebuie mai înainte de asta. Noi am așteptat acolo, unde ăsta și... Dar sunteți cunoscut cu dosarul? Da. Iată, în ăsta, domnul Cujba, de ăsta, nici nu știe, în ăsta, că, că mai scurt... V-a anunțat că la următoarea ședință. E pe 20. Așa, v-a anunțat să vină pe 20 înaintea ședinței și o să discutăm despre dosar. Pentru că el e în vârstă și nu se poate veni într-o altă zi. A. Bine? Bine, în ăsta, dar și zi să vii, în ăsta. Ziua când e ședința, ați spus. 20, da? Cu o oră mai devreme. Da, cu o oră mai devreme, înțelegi, da? Da, ia, da. Da, cu, nu cu o oră, cu o oră mai pe lunge. Nu, că... De 20 la 30. El nici nu știe, înțelegi, să zici, că eu n-are advocat, nici n-ați făcut cu... Nu știu. Eu m-a sunat cu zi înainte. Nu, eu știu, înțeles, tot eu am sunat, înțeles, dacă iar am e ca față de dânsul, e ca trăi și am înțeles și el m-a rugat, înțeles, tot eu... Hai, pe 20 la 11.30, ne vedem la orele 11, am să fiu acolo, am să fiu mai devreme, și cu o oră mai devreme am să fiu. Trebuie să ne întâlnim și o să discutăm, bine? Da, bun, hai, toate cele bune, hai, fii sănătos. Hai să te duci mai devreme și să-ți grăiești cu avocatul și să-ți spună care e situația. Nu mă duc, eu nu-mi trebuie un avocat, mie. O să te aduc poliția dacă nu poți. E iar poliția, înțelegi, înțelegi și ideea asta. Lasă-mă ei în poliția și să mă împușe în nacui și să se mântuie, înțelegi. De împușcat nu se împușcă pentru așa ceva, dar amendă sau leac de închisoare poți să faci. Poftim? Amendă sau leac de închisoare s-ar putea să-ți dea. Dar ce amendă? De unde eu amendă să plătesc? Dar e interesant. Ce? Ei îți iei din pensie, de asta. O să-ți iei din pensie. Și eu ce să vezi ce ușit pe tine să, să-i dai să mănânc? Nu știu, asta să-i spui la judecător. Eu îi spune și suportează. Și crezi în ăsta, ăsta. Mă ta crezi în ăsta, parcă vreau să-ți fac rău în așa, în ăsta, așa te mă ta în ăsta. Te rostești în ăsta, de pildă în ăsta. Eu nu știu de ce în ăsta. Noi vrem să-ți facem bine, stai o leacă în ăsta. Și-ți lămurim. Și ea că ai văzut, am grăit cu advocatul în ăsta. Și trebuie să mergi mai înainte acolo, să-ți vorbească advocatul și să spui și să nu spui în ăsta, acolo în ăsta, la judecată în ăsta. Pentru că, mă, ta nici nu știți și ăsta, că ai advocat. Și apoi îți spui și, dar și-i trebuie să fii advocat? Și crema am făcut eu în ăsta. E drept în ăsta. Nu, legea este lege în ăsta. Așa ai încălcat ordonanța și ei în ăsta și te-ai dus acolo. Asta. De ce ai încălcat ordonanța, deși așa era? Stai. Cum eu înțelegi, m-am dus încolo. Băi, omule, am venit cu mașină care este ochi și dite de oameni. Și m-am uitat el și de acolo în capăt, înțelegi, la unii țisternă lui, ăsta lui Cazimir. Da. M-ai înțeles ori nu? Și eu, și eu, Nic, am lăsat. Am lăsat aia asta, cum îi spune, ciuperi acolo și ce a fost el. Și majorul. Maiorul cu mașina, înțelege, deși hai cușba acasă. S-a făcut, Timonci, ai fotografiile făcute acolo, sunt în dosar, sunt fotografiile făcute. Ei, făcute, dar ce i-o făcut? Nu, el eu nu știu. Poate să facă, decât, astea i-a ascult o leacă. El poate să facă, înțelege, și dacă el o dat și-o pus șoferii să margă peste mine și-o înșez, bled, două luni de zile înșez, înțelege, cu la... Aici e alt caz. Aici e alt caz. Aici e alt caz, mai de mult, vechi, nu? Vechi, de câți ani? Eu spun în ăsta de vara când te-ai dus acolo în ăsta. Cu ciperi. Cu ciperi în ăsta. Când te-ai dus acolo în ăsta, cu ciperi în ăsta. După aceea, în ăsta, că eu am fost, noi am fost... Concret, ca cu interesul vas? La învidere pentru aceea și... Să facă dreptate, și dreptate, și avocatul...
să-ți facă dreptate. Și avocatul tot asta vrea să... De asta vrea să vii mai devreme, ca să știi și situație ești. Și dreptate. Nu vrei dreptate. Noi nu știm ce vrei și ma dreptate. Ta. Și dreptate. Nu, și dreptate, dacă el acolo, ai înțelegi, el vine, bleaci, mă, ia, înțelegi, mă aruncă, ca pe înțelegi, un... Dar dacă te duci cu toporul pe pământul lui, i-ai donat pământul lui și te duci stai copașii care dea măsa lui. Și spui chipieri pe pământul lui. I-ai donat? I-ai donat. Cui i-am donat? Fișii, dar ei trăiești cu bărbatul și ala, cu generele, îs familie. De-am îi proprietar el acolo, nu? Dacă te-ai răzgândit, du-te în judecat, anulează donația. Și faci? În judecată du-te și anulează donația. Că ai donat pământul și ala, l-ai donat fișii și generului, nu? Eu m-am dus la notar și ai donat. Notari și i-am spus și socoteala că e... O spus că da, desfite, nu așa, că e... O scris, înțelegi, eu știu și... E lungă lui Toderic. Am fost cu dânsul unde stă la notarul ăsta acolo, înțelegi, și el o scos de la... Eu am fost aici, el la biroul ăsta, da, biroul de... unii pojarni. Da. Și o scos documentele și el a zis că le-a donat acolo unde stă. Dar înainte de asta, el are ordonanța și ei, înțeleg, și e scris acolo unde stă. Păi nu, dar... actul de donare a fost primul, cu 10 ani în urmă, sau 93, când? Nu, asta am un an de asta, e făcută de vara asta, unde stă. De vara asta e făcut ordonanța că el n-are ce căuta acolo. Că s-a dus cu toporul, da, și tăie copașii, femeii, și-a băit bărbatul, da, generul, da, și-a fiicii. Da, și el a încălcat-o. Păi... Când am e proprietatea lor, dacă e donatul de-a mea lor. Așa e. Și-a încălcat-o în ăsta așa. Și eu, când el era acolo, o venit ăsta și l-a fotografiat și l-a acolo unde ăsta și chiar ca și omul ăsta. Exact. Și acum are dosar pe nou, a încălcat ordonanța. Și am uiat ăsta l-a chemat la judecată. Vezi că... Acolo, aici sunt documentele și ele în ăsta. Ia să le cauți că le-ai pus în altă parte. Nu s-a ieșit documentele celea, slicați că le-ai pus în altă parte. Jamuia trebuie să înțelegi și vor să-ți facă, înțelegi. Deși e că ai încălcat ordonanța și aia, ei amuia vor să te judici. Și vor să-ți dai o amendă. De că avocatul și trebuia întrebat, și riscă el. Poate să-i dea ei și 100 de amendă. Dar să vie, bleați, ei, înțelegi. A să vie și a să-ți iei apartamentul ăsta ca să plătești amendă. Trebuie întrebat avocatul și nu, bun, riscă, pe articolul ăsta și riscă, dar mă uita și în lege. Eu voi face altceva, mă duce și mă face cruce și mă ruga la vulpe acolo, la biserică și după aceea îi pun, înțelegi, o trotiră la feț în chebene, matele și ce-o. Poate îi găsi eu undeva să cumpăr, înțelegi, vă camară de... Deci nici nu vreau un amintic, dar o bombă mare cât un camaz, a? Terorism, moșu, la 95 de ani. E, păi și dacă eu, înțelegi, Nic, nu și-am făcut eu, dacă eu nu știu, nu am fost, înțelegi, acolo. El spune, înțelegi, că ea, ca el o fotografia, dar el s-a pregătit special, înțelegi, să facă fașistă, înțelegi, căvăriatcă. Și e chemion și ăsta. Nu s-a făcut eu și nu s-a făcut eu, s-a făcut jinele și pica.